Oameni buni, sunt Ștefan și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Mai mult tehnic, dar da. Astăzi sunt cu Dynamite, dar o să încerc eu astăzi să o fac pe recuperăm pe 15. Hai solo meciuri și da, să încerc să fac câte multe boxuri. Arș, Piper. Asta primești tu. Mă enervează cum e Jackie și încărcat atât de încet loviturile. Câteodată. Spike. Prostul. Nu mai am prea mulți token doubler. Cineva mă spectatează acum. Dacă mă spectatează măcar, că poate că pe altcineva. Asta Piper. Nu poate jenie să-mi dea. Nu! Nu! Fugi, Jackie! Poți să o omori când... Așa. Cum pot eu fugi de ea? Oh, nu, m-a văzut. Și Piper m-a văzut. Dar nu putem. Trebuie să o omor, dar nu știu. Da, cred că o să mă duc eu pe acest grup. Să nu uit ce să mă fac cu mine. Ok, trebuie eu să iau acest. Bă, Mimi, acele paure. Să stau și eu un pic să-mi încarc. Mai bine mă duc eu după power. Mai mult te după sculeț. Ce să mă faci mie că... Da, mai bine le țin boxurile și pot eu să ajung mai repede pe la stage-urile astea ale mele.
trece pentru alți oameni, adică e bun max în solo-uri. Știu că câțiva oameni nu sunt atât de buni, dar ca și cum mine mă apăr pe solo, când eu sunt un total tank. Adică îl pot distruge pe de om. Vino cu apă! Ok, hai să vedem. Arși! Și dacă n-ați observat, se va face un update nou și da, mai bine strâng și eu câteva gemuri. Poate chiar și în câteva zile va ieși asta. Mi-a dat și mie puțin damage, dar ce se va întâmpla cu mine? Da-mi mie. Vino în coa. Proastă. Poate că o să fac eu un box opening, dacă voi vreți, pe canalul meu. Și mi-au picat câțiva brawler noi. Și n-am văzut că eu am skin-ul pe ea. L-am cumpărat a doua zi. Jackie încă n-are niciun skin, dar o să-l cumpăr. Odată, că trebuie eu prima oară să iau Brawl Pass-ul. Mă va lua mult să iau Brawl Pass-ul, dar adică... Da, voi avea și eu nevoie de Brawl Pass. În plus, acesta durează câte 2 luni. Doar unul ăsta, deci trebuie să-l termin foarte puțin secunde. Foarte puțin stile. Lasă-mă dată, mă. Nu-mi pasă mie de tine. Dă-mi o dată. Deja 9 minute au trecut. Deci la orele de română chiar așa de repede nu trece. Știu că voi sunteți în carantină, toți sunt în carantină de fapt. Și adică nu e atât de bine.
că e plictisitor și chiar nu ne place. Ce? Jackie înjură. Nu știu de ce. Dar înjură. El nu știe cu cine se pune. Speriai de acea bie. Cam asta e sfârșitul videoului. Voi mai filma una. Până atunci, pa, pa!